Este prima noastră zi în India și totodată ultima zi din acest an, așa că vom sărbători Revelionul în New Delhi. Sincer, nu știu cum o să decurgă acest vlogul de astăzi, deoarece m-am trezit cu o durere foarte puternică de stomac, cauzată de acidul gastric. Și sunt foarte curioasă dacă voi putea mânca ceva astăzi. Din păcate, anul acesta am înțeles că au scos poliția pe stradă ca să nu mai lase oamenii, să nu se formeze mulțimi de oameni. Guruve Sharanam, Guruve Sharanam, Guruve Sharanam, Guruve Sharanam, Pradosha Sivanayan Ma Sharanam. Salutare și bine ați venit la un nou vlog pe canalul Atlasul Gustului. Eu sunt Lăcrei, iar astăzi ne aflăm în India. Este prima noastră zi în India și totodată ultima zi din acest an, așa că vom sărbători Revelionul în New Delhi. Sincer, nu știu cum o să decurgă acest vlogul de astăzi, deoarece noi am ajuns ieri în New Delhi, ieri după masă, și am ieșit așa pe seară să mâncăm ceva. Am mâncat cele mai bune dosa, chiar extrem de bune. Ce păcat e că, nu știu, dacă din cauza faptului că erau puțin picante sau oboseala sau faptul că erau făcute nunt și erau destul de grase sau toate la un loc, m-am trezit cu o durere foarte puternică de stomac cauzată de acidul gastric și asta s-a întâmplat ieri. Mi-am revenit așa după vreo oră jumătate, două, dar și astăzi m-am trezit tot așa cu aciditate foarte puternică, încă nu mă simt ok și a trecut mai bine de jumătate de zi în care eu nu am mâncat nimica și am tot sperat că o să-mi revin. Am luat și medicamente pentru asta și tot nu am reușit să scap de chestia asta și sunt foarte curioasă dacă voi putea mânca ceva astăzi, pentru că mâine avem programat un food tour într-o piață de aici din New Delhi și aș vrea să fiu aptă pentru acel tur. Chiar sunt foarte curioasă cum o să desfășoare ziua asta, pentru că nu avem niciun plan. Acum ne aflăm la Humayun's Tomb. Mormântul lui Humayun, situat în partea de est a orașului Delhi, a fost construit pentru împăratul mogul Mirza Nasir al-Din Muhammad, cunoscut și sub numele de Humayun, începând cu anul 1558 la inițiativa văduvei sale, împărăteasa Bega Begum. Acesta este primul mormânt grădină de pe subcontinentul indian și prima structură care a utilizat la scară largă cresia roșie. Mausoleul a stabilit un precedent pentru arhitectura mogulă viitoare a mormintelor regale, apogeul acesteia fiind atins cu Taj Mahalul din Agra. Declarat sit UNESCO în 1993, complexul include și mormântul lui Isa Khan Niazi, un nobil afgan, construit cu 20 de ani înaintea mausoleului principal. Stomacul meu este încă în pioneze. Am venit la un restaurant cu specific himalayan, nepalez, butanez și nu știu ce mai e pe acolo prin Himalaya și mi-am luat niște orez cu ou. Mi-am luat ceva așa mai ușor orezul, sper să mă ajute un pic cu stomacul meu. Văd că o să așa bucăți ca și cum ar fi de omletă, dar nu chiar omletă, mai mult albuș, pentru că se vede așa prăjit alb și orezul cu legume. Să văd cum e. Dacă prind și orez, numai ou. E foarte interesant. E bun. La miros așa și un pic la gust, parcă m-ar duce cu gândul la orezul ăla prăjit cu orezul ăla prăjit cu crevezi din Thailanda. Dar nu are carne, are doar ou și chiar sper să mă simt un pic mai bine după chestia asta și să-mi iau medicamentele.
Oricum ăsta că am dureri destul mari. Ăsta e printre puținele chestii nepicante din meniu, pentru că am mai primit niște cartofi cu sos din partea casei și ceva sosuri care și astea par destul de picante. Ne-au zis nouă că sunt doar puțin picante, cel puțin cartofii, și Sergio gusta dintr-un cartof și nu este doar puțin picant, este foarte picant, deci sper să-mi revin până mâine. A venit și adevăratul dish cu specific himalayan, niște momo, adică niște găluște făcute din aluat de grâu, care sunt prăjite din ce văd eu și probabil făcute și la aburi. Primele sunt cu carne de pui. E super bună. Deci cărnița asta de pui e tocată. Cred că are și puțin orez sau, mă rog, mă înșel, dar are ceva condimente. E foarte gustoasă, nu-i spicy, că de-aia ne-am luat, am întrebat. Aceste momo nu sunt deloc spicy. Are ceva condiment, nu-mi dau seama exact ce ar fi, dacă e coriandru sau... Oricum, chiar sunt foarte bune. Sunt așa grăsuțe. Pui destul de sărat. Aici este tenderloin cu stomacul meu. Deci uite cum iese. Aha, normal astea cred că le bagi așa întregi în gură, pentru că sunt cu gelatină care atunci când sunt gătite se transformă într-o zeamă foarte gustoasă, în tot, efectiv tot umamiul. Frige un pic. Foarte bună și asta. Are același condiment ca și cea de pui. Deci ele sunt așa puțin crocante. Par a fi prăjite cu ceva ceapă sau usturoi sau ambele. Și cam așa arată ele. Deci sunt prăjite numai pe partea asta. Și probabil pus un capac deasupra și în felul ăsta sunt crispy la fund și sunt crispy la bază și deasupra sunt doar gătite la abur. Asta nu mai știu cu ce e, dacă e cu porc sau e cu oaie. Cred că e cu porc, da? Asta între porc și oaie sigur îmi dau eu seama pe gust. Chiar dacă condimentul e același. Cred că e porc. Condimentul e același. Cred că e porc. Să vedem asta. Ultima ar trebui să fie carne de oaie. Și asta e foarte aromată. Oricum, dacă e carne de oaie, sincer, nu prea îți dai seama ce fel de carne e, la cât e de puternică aroma condimentelor. Da, sunt bune toate. Mor. Cred că pentru mine e momentul să închei cina mai devreme, că nu prea mai rezist și mi-am cumpărat Gaviscon, nu că aș face reclamă. Aici nu-i la plicuri, ci așa flacon mare pentru albi sensibili, feți palide care au probleme cu stomacul din prima zi. Și m-a întrebat câte sticle vreau, 2, 3, am zis că cred că e suficient una. Probabil o să revin și mâine dacă nu-mi trece. Ce pot zic, să fii în sănătatea noului an. Am venit la India Gate ca să sărbătorim noul an. De obicei, cred că erau focuri de artificii, dar din păcate anul acesta totul este închis, deoarece nu vor să se adune lumea, nu știu, e poliție pe stradă, nu lasă pe nimeni să treacă. Din păcate nu prea am reușit să vă arăt nimica, nici India Gate nu se vede în seara asta foarte bine și din cauza poluării. Și îi plin de poliție pe stradă. Noi am știut că o să fie cumva drumurile închise și că o să fie poliție, dar tocmai pentru a lăsa accesul pietonilor la focurile de artificii. Cel puțin așa știam noi din alți ani. E cam gălăgie. Din păcate, anul acesta am înțeles că au scos poliția pe stradă ca să nu mai lase
în primul rând, mașinile să treacă, vehiculele și după aia oamenii, să nu se formeze mulțimi de oameni și nici nu o să fie focuri de artificii. Nu știu dacă am înțeles noi greșit sau nu, am mai întrebat niște localnici care ne-au spus același lucru, alți indieni care au venit în New Delhi din alte orașe, au venit aici în vizită și tot așa s-au adunat la India's Gate pentru artificii. Am întrebat 2 sau 3 agenți de la poliție și ne-au spus cu toții același lucru. Deci nu cred că o să fie artificii în această seară. De la India Gate am luat un tuk-tuk spre cazarea noastră, iar fix când am coborât, ceasul a marcat miezul nopții. Singurele artificii pe care le-am prins de Revelion au fost cele văzute de pe terasa cazării noastre. Așa a arătat pentru noi ajunul anului nou în New Delhi. Cu această ocazie vă dorim un an nou plin de bucurii și împliniri și sperăm să ne revedem sănătoși data viitoare cu un nou vlog din India. Pe curând!